Sunt două întrebări în limba engleză, am să citesc și în engleză și am să-l traduc pentru fratele Eugen. How should you relate to a friend that fails in sin such as fornication, alcohol or drugs or similar sins? What does the Bible say about it? Cum aș putea să mă relaționez cu un prieten care a căzut în păcat de aprinderea poftelor, alcohol sau drog sau păcate asemănătoare? Ce Biblia spune despre lucrul acesta? Dacă mi-e prieten, înseamnă că trebuie din momentul acela să mă feresc de el. Nu cumva în continuare să am relații cu el de prietenie. Dacă simt din partea Domnului o călăuzire, aici nu oricine poate să o facă. Zice, nu-i zic să se roage pentru păcatul acela. Dar dacă e cineva tare care, mă rog, simte din partea Domnului că trebuie să roage pentru el, problema lui, dar și asta este cu un semn de întrebare. Nu fiți prieten și el a căzut în păcat și în mizerie și acum eu rămân prieten în continuare cu el, de dragul prieteniei, să nu stric prietenia. Nici vorbă. Sunt prieten cu toți cei ce iubesc pe Domnul, cu toți cei ce păzesc poruncile tale. Cu ăia sunt prieten. Dacă e vorba de cineva care trăiește în păcat, cu gola nu mai am nicio, ce relație să mai am, ce prietenie. Deci din start, atenție mare.